Vă salut cu bucurie, bine ați revenit. Astăzi o să vorbim despre familie. Ce trebuie să faci pentru a avea o căsătorie de calitate. Căsătoria este una dintre cele mai importante decizii din viața unui om, afectându-i în cea mai mare măsură restul vieții. În ciuda faptului că fiecare persoană face cât poate de bine decizia căsătoriei, aproximativ jumătate din căsătoriile încheiate sfârșesc prin divorț, în mod dramatic, dureros. Oare instituția lui Dumnezeu nu este funcțională? Sau condițiile întemerii căsătoriei nu sunt respectate de parteneri? Unde este problema? Frumusețea și inteligența nu sunt lucruri cu care cineva se poate lăuda, pentru că nu a făcut nimic ca să le aibă, ele fiind primite la naștere, nu dobândite prin efort personal. Căsătoria însă este un merit al partenerilor, fiindcă este rezultatul iubirii, iertării, răbdării, încrederii și înțelegerii lor. Se face efort, iar efortul acesta îi califică pe oameni să fie meritoși. Din acest punct de vedere, oamenii se împart în două categorii, unii care reușesc, alții care eșuează. Ce anume face diferența? Simplu, diferența o face caracterul, atitudinea și mentalitatea cu care este privită instituția căsătoriei. Pentru a avea o căsătorie de calitate, trebuie să aduci calitate în căsătoria ta. Alegerea partenerului este începutul, prima fază. Nu alege împins de pasiune, de poftă sexuală, de ambiție. Alegerea partenerului este importantă pentru că o să ai restul vieții partenerul pe care l-ai ales la început. Dezvoltarea caracterului, dezvoltarea personală a caracterului. Fiecare este tentat să intre în căsătorie pentru a primi, însă secretul este să oferi. Biblia îi cere bărbatului să manifeste iubire față de soție și soției să manifeste respect față de bărbat, pentru că cea mai mare nevoie a unui bărbat este să fie respectat, iar a unei soții este să fie iubită. Ciclul fericirii vorbește despre faptul că atunci când soțul își iubește soția, soția își respectă soțul. Atunci când soția își respectă soțul, soțul își iubește soția și devine un ciclu. Fiecare îl motivează pe celălalt să facă același lucru. Ciclul nefericirii, dimpotrivă, vorbește despre faptul că ori de câte ori soțul nu-și iubește soția, ea este împinsă, este motivată să nu-și mai respecte soțul. Iar faptul că ea nu-și mai respectă soțul îl motivează pe soț să nu-și mai respecte soția și așa ia naștere ciclul nefericirii. Fiecare familie este ori fericită, ori nefericită. Și indiferent dacă e fericită sau nefericită, și fericirea și nefericirea sunt lucru pe care ei îl merită, pentru că ei l-au produs. Depășirea dificultăților, cunoașterea partenerului, comunicarea și maturitatea sunt secretul. Dificultățile apar în orice cuplu. Cum sunt rezolvate dificultățile este un examen de caracter. Comunicarea este importantă pentru că, nefiind din sticlă să se vadă în interior, noi înșine trebuie să punem în cuvinte ce avem în interior și să comunicăm, să trimitem către mintea celuilalt lucruri pe care el nu le vede. Maturitatea este importantă pentru că numai un om matur poate face lucruri mature și de calitate. Cele mai multe dintre conflictele din viață sunt cauzate de așteptări neîmplinite. Când nevoile nu sunt împlinite, apar reacțiile. Când reacțiile nu primesc răspuns, apar conflictele. Reacțiile arată nemulțumirea, timp în care conflictele manifestă nemulțumirea. Unul dintre cei mai mari dușmani ai unei relații sunt așteptările neîmplinite. Așteptările pot fi neîmplinite din cel puțin două motive. Primul dintre ele este necunoașterea așteptării. Soțul nu știe ce își dorește soția și invers. Necunoașterea așteptării vorbește despre partenerul care nu știe la ce să se aștepte în momentul în care tovarășul lui de viață acționează într-un fel sau altul. Neștiind la ce să se aștepte, nu împlinește așteptarea, lucru care generează conflict. Al doilea pas este dezacordul așteptării. Partenerul știe așteptarea tovarășului de viață, însă o apreciază ca fiind exagerată, nesănătoasă și în consecință nu o împlinește. De data asta nu mai e la mijloc neștiința, ci este la mijloc nedorința. Soluția este să se transforme așteptările în acorduri, adică orice așteptare să fie discutată și să se facă o înțelegere de comun acord, în consens, un acord pe care amândoi să-l respecte cu supunere. Un simplu exemplu. Să presupunem că soția sau soțul, oricare dintre ei, au o nemulțumire. Atunci îl invită pe partener să bea un ceai,
își iau un timp suficient de lung ca să poată dezbate problema, de pildă cel puțin o oră, se așează și îi spune următoarele cuvinte, indiferent care dintre ei spune: dragul meu sau draga mea, aș vrea să-ți spun ceva și te rog frumos, ascultă-mă până la sfârșit și apoi îmi spui ce crezi despre treaba asta. Știi că te iubesc, din dragoste am făcut o familie împreună, însă am o durere în sufletul meu, o nemulțumire, o chestie pe care aș vrea să o aduc în fața ta și să te rog dacă e posibil să-mi faci această favoare. Uite care e problema și explică în 2-3 cuvinte, dar fără să fie acuzator. Și apoi întreabă: ai putea, te rog frumos, de astăzi înainte să-mi faci acest favor care ar însemna mult pentru mine și de astăzi înainte să faci lucrul acesta? Și să presupunem că celălalt din dragoste spune da. Promiți să faci de astăzi înainte lucrul ăsta? Și celălalt confirmă da. Uite, de astăzi înainte eu o să mă aștept ca tu, din dragoste pentru mine, să faci lucrul acesta. Îți mulțumesc foarte mult, apreciez și ori de câte ori și tu vei cere ceva de la mine, o să reacționez cu aceeași dragoste și înțelegere ca și tine. Acesta se numește un acord. Ei bine, de astăzi înainte, soția sau soțul care a cerut favoarea aceasta se va aștepta în mod justificat ca tovarășul de viață să se comporte într-un anumit fel, pentru că i-a explicat problema, pentru că i-a cerut părerea și pentru că i-a cerut promisiunea, iar acesta i-a dat-o. Dar dacă ai în minte o dorință de care partenerul nu știe și te aștepți ca un copil să-ți fie împlinită dorința, dar partenerul nu are nicio idee despre așteptările pe care le ai, atunci de ce te superi după aceea? Pentru că el nu vede în mintea ta că doar nu ești din sticlă. Acesta nu mai este un acord. Așteptările care nu sunt justificate nu sunt acorduri, dar așteptările care sunt justificate se numesc acorduri. Vă recomand, faceți acorduri. Avram a fost unul dintre marii oameni ai lui Dumnezeu, motiv pentru care suntem îndreptățiți să-l folosim pe el drept exemplu în probleme de familie. Ce principii desprindem din căsătoria fiului său Isaac? Aduceți-vă aminte că Biblia spune în prima carte a sa, Geneza, că Avram, când a îmbătrânit și fiul său Isaac s-a făcut la vârsta la care trebuia să se căsătorească, l-a trimis pe Eliezer, unul dintre oameni înțelepți și foarte experimentați din familia lui, ca să îi găsească în Mesopotamia, de unde el a plecat, în Haran, în Ur, să-i găsească o soție pentru fiul său. Și bărbatul acesta pleacă însoțit de multe daruri, ajunge în zona respectivă și dintr-o dată e pus în situația să găsească o fată drept soție pentru fiul stăpânului său. Eu nu cred că există o altă responsabilitate mai mare decât să găsești o soție pentru cineva. E greu să găsești o soție pentru tine, dar pentru altcineva. Însă când o alegi pentru tine, tu o alegi, tu o ai, dar când o alegi pentru altul, tu o alegi, dar altul o are. Și cu siguranță el va experimenta nemulțumirea cu privire la soție și reproșurile lui se vor îndrepta împotriva ta. De aceea cred că este o misiune care n-ar trebui să fie asumată de nimeni. Însă în vremea aceea, potrivit culturii vremii, Eliezer, robul lui Avram, a plecat, a ajuns în zona respectivă și acum cum va găsi el fata potrivită dintre mulțimea de fete prezente acolo? Am să spun câteva principii care explică puțin misiunea acestui bărbat, principii care ne vor ajuta pe noi și mai ales pe cei care ne ascultă și sunt încă necăsătoriți, ce anume să folosească, cum să se comporte atunci când sunt la momentul să-și găsească un partener de viață. Primul principiu pe care îl întâlnim în acțiunea lui Eliezer, robul trimis de Avram, este principiul compatibilității. Avram a ținut neapărat ca fiul său să nu se căsătorească cu o fată dintr-o altă etnie, să nu fie cananită, știind că Isaac se va căsători nu doar cu o fată, ci și cu Dumnezeul ei, cu religia ei. Stimați prieteni, permiteți-mi să insist asupra acestui lucru și fac o paranteză. Când te căsătorești cu o fată, nu te căsătorești doar cu fata, te căsătorești cu tot bagajul ei de tradiții, cu toată cultura ei, cu toate obiceiurile ei, cu religia ei, cu familia ei, cu tot ce ține și face parte din trecutul ei. Ea nu se poate detașa de trecutul ei. De aceea când te căsătorești cu ea, nu te căsătorești doar cu fizicul ei care te trage la început. Asta e o copilărie, înseamnă că te-ai căsătorit prea devreme. Avram l-a pus pe Eliezer, robul său, să jure, adică să se angajeze că îi va respecta dorința și îi va aduce lui Isaac o fată din neamul său. O fată cu aceeași credință, cu aceeași cultură și cu aceeași obiceiuri. Este foarte important, stimați prieteni, deși lumea s-a internaționalizat, se globalizează, toată lumea devine ca un sat global. Totuși,
Este foarte important să înțelegem următorul lucru. Ne putem căsători cu oricine, cu chinez, cu Bangladesh, cu oricine ne putem căsători. Numai că toată diferența de obiceiuri, de cultură, de religie, absolut toate diferențele acestea mici și mari, toate acestea pun presiune pe relație. Și ele presupun cheltuirea unor resurse suplimentare pentru a găsi consensul, adică lucrurile acceptate de amândoi. Al doilea principiu pe care îl întâlnim în misiunea lui Eliezer este principiul credinței. Deși plecase de cel puțin 65 de ani în Haran, Avram îl trimite pe Eliezer, omul său de încredere, să aleagă de acolo o soție pentru fiul său, spunându-i: Dumnezeu va purta de grijă. Bărbatul acesta, respectiv Avram, a fost un om foarte credincios și s-a bazat pe providența lui Dumnezeu, pe suveranitatea lui Dumnezeu. Aceasta e o mare provocare pentru noi. Nouă ne place să fim în control. De ce? Pentru că ni se pare că suntem suficient de capabili, de inteligenți și de puternici, uitând de fragilitatea noastră, uitând de vulnerabilitatea noastră. Și în loc să ne bazăm pe Dumnezeu, mă refer la lucrurile care ne depășesc, nu la cele care sunt de competența noastră. Noi ne bazăm pe noi și eșuăm. Cine vede în ziua de mâine? Dumnezeu vede. Încheind paranteza, revin la Avram și afirm faptul că această credință pe care a avut-o Avram a fost că Dumnezeu se va implica, făcându-și partea în căsătoria fiului său. Căsătoria nu este loterie, ci este urmarea unei călăuziri divine. Avram nu și-a pus încrederea în Eliezer, deși l-aprecia, ci în Dumnezeu. Și când l-a trimis pe Eliezer, i-a spus: Dumnezeul meu te va lumina. Al treilea principiu este principiul rugăciunii. Când Eliezer ajunge în localitatea respectivă și se roagă, el spune: Dumnezeul stăpânului meu. Numai Dumnezeu cunoaște viitorul și inimile oamenilor, de aceea Eliezer se roagă lui Dumnezeu și îi cere lui Dumnezeu. Stimați prieteni, trebuie să acceptăm că nu mai avem obiceiul să ne rugăm. Nu-i la modă, nu e un trend astăzi. Dimpotrivă, dacă te vede cineva că te rogi, te disprețuiește și pentru că noi avem nevoie de conformism, de acceptarea oamenilor, noi încercăm să ne conformăm obiceiurilor vremii și ne rugăm în ascuns, dacă ne mai rugăm și în ascuns. Ce credeți că zice Dumnezeu când ne vede că ne e rușine cu El? Ne e rușine să vorbim cu El în public. De pildă, dacă mâncăm, să ne aplecăm capul și pur și simplu să ne rugăm. Dar noi simțim privirile celor din jur. Noi ne imaginăm că ei își dau seama că noi ne rugăm. Și pentru că ne este rușine, ne rugăm în timp ce mâncăm, adică să nu vadă nimeni. De ce ne este rușine cu Dumnezeu? Este Dumnezeu așa de urât, așa de nepriceput, așa de sărac, încât să ne fie rușine cu El? Nu se califică Dumnezeu în fața conștiinței noastre? Stimați prieteni, e jenant comportamentul acesta. Rugăciunea este un har, este o onoare. Să te adresezi tu lui Dumnezeu, stăpânul universului, și El să te asculte. Îți dă președintele țării în care trăiești atenție? Te ascultă El dacă ai vrea să-i vorbești? Nu. Nu-ți imaginezi că Dumnezeu te ascultă? El care conduce universul își face timp ca să te asculte? Să îți asculte rugăciunea și să o împlinească potrivit voiei sale? De ce ești dispus să-ți fie rușine cu El? De ce alegi să te rogi ascuns, pentru ca oamenii să nu vadă că în viața dumitale există Dumnezeu și că solidarizezi cu El, că relaționezi cu El? Al patrulea principiu este principiul identificării. Eliezer, văzând credința stăpânului său, Avram, a fost încurajat să se roage și să pună un semn de identificare pentru fata care urma să devină soția lui Isaac. Dacă el ar fi ales o soție pentru fiul stăpânului său din zona în care el trăia, el cunoștea fetele, le cunoștea părinții, familia, și această cunoaștere îl ajuta prin evaluare și comparație să o găsească pe una care era mai vrednică dintre celelalte. Dar el merge într-un loc unde n-a mai fost. Nu cunoștea fetele, familiile, toate fetele pentru el era la fel, toate familiile erau la fel. De aceea a avut nevoie să-l ajute Dumnezeu. Dar cum va identifica el fata pe care Dumnezeu o sugerează? Este sugestiv faptul că Eliezer a pus semnul hărniciei, al politeții, al bunei creșteri, al bunului simț, al omeniei. Așa a crezut el că trebuie să fie o soție potrivită, de aceea a pus acest semn de identificare și Dumnezeu i-a ascultat rugăciunea. Uitați ce semn a pus el. El ajunge cu cămilele pe care le-a luat cu el lângă o fântână și sigur că erau însetați și el și animalele. Și lângă fântâna aceea sau la fântâna aceea veneau multe fete care pășteau animalele familiei să le adape, adică să le dea apă. Și atunci el a făcut următoarea rugăciune și a spus: Doamne, fata care
îmi va da apă atunci când eu o să-i cer, adică va fi atât de educată, de politicoasă, de bine crescută, de miloasă, încât să-mi dea apă, aceea să fie, așa voi cunoaște că este fata potrivită pentru fiul stăpânului meu. Și încă ceva, Doamne, dacă va da și cămilelor mele apă, fără ca eu să cer. O cămilă bea foarte multă apă, iar Avram avea multe cămile. El nici nu a cerut apă pentru cămile, ci doar pentru el. Acum era vorba de inițiativa fetei, o inițiativă care o costa foarte mult. Și a spus, Doamne, dacă va da apă și cămilelor mele, înseamnă că va fi o fată harnică. Va fi o fată puternică, asta va fi o nevastă bună care va munci, nu o simandicoasă din asta care îi trebuie numai... O astfel de soție aș vrea pentru fiul stăpânului meu. Observați după ce se uită băiatul acesta, stimați tineri, să nu vă cadă greu că îmi permit să discut asta. Nu vă uitați doar după fizicul fetei, după picioare, după sâni, nu vă uitați numai după cum zâmbește, după grosimea buzelor naturale sau artificiale, nu faceți greșeala asta. Uitați-vă după caracter, uitați-vă după bunătate, uitați-vă după bună creștere, uitați-vă după politețe și respect, uitați-vă după educație, uitați-vă după o fată care e cu ochii pe treabă, pe lucru. Uitați-vă după o fată care vrea să ofere, nu doar să primească. Dacă vă uitați după o astfel de fată o să aveți. Dacă vă uitați după cineva care doar să aibă un corp frumos, atunci veți avea doar un corp frumos. Vă recomand să vă gândiți mult la asta. Identificați-vă viitorul tovarăș de viață, nu doar în funcție de decor, ci în funcție de caracter. Al cincilea principiu este principiul încredințării personale. Rebecca este întrebată dacă vrea să meargă. Rebecca este fata pe care a identificat-o Eliezer prin rugăciune atunci când s-a rugat lui Dumnezeu. Și Rebecca aceasta este întrebată acum de părinții ei, la care Eliezer a mers după experiența pe care a avut-o cu punerea semnului și a spus: am venit să vă cer fata pentru fiul stăpânului meu Avram. Și Rebecca este întrebată de părinții ei: vrei să mergi după bărbatul acesta? Chiar dacă pe robul său îl cunoștea de câteva ore, dar pe băiatul căreia urma să-i devină soție nu l-a văzut în viața ei. Ce părere aveți despre o astfel de decizie? Sigur că se potrivește obiceiului vremii, dar dincolo de asta, fata aceea și-a pus încrederea în Dumnezeu. Ea pur și simplu a acceptat să se roage cu cineva care putea să arate foarte urât, putea să fie un om foarte rău. Dar ea, în inima ei, a avut deslegarea, a avut încredințarea personală că trebuie să meargă după acest băiat. Chiar dacă evenimentul se petrece cu mii de ani în urmă și oamenii nu erau așa de civilizați ca astăzi, părinții au acordat fetei dreptul de a decide în dreptul viitorului și căsătoriei ei. Apropiindu-mă de încheiere, vreau să vă spun și de principiul confirmării părinților. Eliezer respectă autoritatea părinților fetei, cerându-le consimțământul. Doar oamenii aceia au crescut-o. Nu o cerem de la McDonald's, pentru că nu McDonald's a crescut fata asta. Fata asta e crescută de niște părinți, au investit 20 de ani în ea. Orice băiat la acești părinți trebuie să meargă să-i ceară fata. E adevărat, nu ca pe un obiect, ci ca pe părinții fetei să-i consulte. Confirmarea părinților alături de confirmarea conștiinței tinerilor și de confirmarea lui Dumnezeu au rolul să verifice autenticitatea deciziei căsătoriei. Părinții au permis fetei să se căsătorească și au binecuvântat-o în numele Domnului. Principiul mângâierii. Biblia remarcă faptul că Isaac a fost mângâiat prin căsătoria cu Rebecca după ce a murit mama lui. Eliezer o ia pe Rebecca, face călătoria lungă până în cornul fertil al Mesopotamiei, până aproape de Marea Mediterană, locul unde este astăzi Țara Sfântă Israel, și acolo fata îl vede prima oară pe băiat. Tocmai îi murise mama, era întristat, Sara murise, Isaac era întristat și Biblia remarcă așa de frumos, vorbind mult despre calitatea căsătoriei lor. A fost mângâiat prin căsătoria cu Rebecca de moartea mamei sale. Observați, fiecare căsătorie trebuie să fie o mângâiere. Trebuie să fie un parfum, trebuie să fie o odihnă, trebuie să fie un confort. Nu o ceartă, nu o concurență. Rolul căsătoriei nu este competiția, ci este completarea. Ei bine, tocmai această odihnă, această mângâiere sugerează faptul că au făcut o alegere potrivită, oferind ceea ce fiecare dintre ei au așteptat să se întâmple. Viața de familie este singurul tip de relație care satisface și acopere absolut orice lipsă, durere și necaz.
Faptul că unirea în căsătoria lui Isaac cu Rebecca a fost expresia voii lui Dumnezeu nu înseamnă că ei au fost perfecți în căsătoria lor sau au fost lipsiți de încercări. Dimpotrivă, o alegere bună înseamnă doar un început bun, nu o continuare bună. Tinerii care fac o alegere bună vor continua bine, însă va fi greu să continue dacă alegerea inițială a fost greșită sau întemeiată pe altceva decât pe dragoste adevărate. De pildă, pasiune, design frumos, ambiție sau altceva. Deși la modul general fiecare om și fiecare cuplu dorește fericirea în familie, aproape jumătate dintre familii se despart și multe altele experimentează adevărate drame. Răspunsul este faptul că oamenii sunt conduși de propria fire, nesupuși lui Dumnezeu, nesupuși unul altuia și lipsiți de caracter. O femeie a cărui viață se învârte în jurul vestimentației și cosmeticizării demonstrează prin aceasta înstrăinarea ei de Dumnezeu, deși poate fi prezentă la biserică, dar demonstrează lipsă de caracter și de priorități. Un bărbat care își va domina cu neînțelepciune soția, care va fi un adevărat tiran pentru familia lui, va face rugăciuni formale pe care Dumnezeu nu le va asculta. Condițiile fericirii în familie sunt supunerea soției și dragostea soțului. Stimați prieteni, am ajuns la sfârșit, însă dați-mi voie să pun o întrebare. Dacă ești un bărbat și ești căsătorit, ești sigur că îți manifesti în mod constant dragostea față de soție, fără să evaluezi dacă ea merită sau nu? Atunci când Dumnezeu îi poruncește soțului să-și iubească soția, nu îi spune să o iubească în următoarele condiții, și îi spune să o iubească și atât, și când merită și când nu merită. Dacă ești o soție, permite-mi, te rog, să te întreb, îți respecti soțul? Îți respecti bărbatul nu când merită? Îți respecti bărbatul dacă i-ai acceptat cererea în căsătorie? Trebuie să-l accepți pe el până la sfârșit. Vă chem în momentele următoare, înțelegând și eu ca persoană căsătorită complexitatea vieții de cuplu, vă chem să ne rugăm, să stăm înaintea lui Dumnezeu și să cerem de la El nu neapărat calități pentru tovarășul de viață ca să ne iubească sau să ne respecte, ci putere de la Dumnezeu pentru noi ca să respectăm sau să iubim. Tată Ceresc, stăm în fața Ta prezentându-ți în rugăciunea noastră unul dintre cele mai importante aspecte ale vieții noastre, viața de acasă. Acolo unde ne întoarcem seara ca să fim înțeleși, iubiți și mângâiați. Te rog, Tată, ascultă-ne rugăciunea. Dă-ne putere ca să fim iubitori și respectoși, să fim transparenți și responsabili, să fim sinceri și să comunicăm. Dă-ne putere să ne jertfim pentru tovarășul de viață, știind că lucrul acesta îl va motiva sau o va motiva să se jertfească pentru noi. Ajută-ne, Doamne, să nu reacționăm, ci doar să acționăm, să gândim ce facem. Ajută-ne să nu răsplătim cu aceeași măsură, ci să înțelegem că tovarășul de viață uneori greșește și e suficient o greșeală, nu mai trebuie să o imităm și noi. Dă-ne har, dă-ne putere. Te rog, lasă peste noi harul Tău și puterea Duhului Sfânt și învrednicește-ne ca să căutăm măreția. Învrednicește-ne să facem din locul ăsta numit acasă, locul pe care Tu îl binecuvintezi, locul unde suntem fericiți, mângâiați. Ai milă de noi și de copiii noștri, ai milă de casa noastră să fie ca un colț de rai, iar Tu să domnești și să ne conduci spre cer. Mulțumim că ne-ai ascultat, de aceea ne închinăm în fața Ta și Te slăvim pe Tine că ești nu doar Creatorul nostru și nici doar Mântuitorul nostru, și ești Domnul și Tatăl nostru. Îți mulțumim. Amin. Dragi prieteni, am ajuns la sfârșit. Mă bucur că am avut oportunitatea să petrec cu dumneavoastră în prezența cuvântului lui Dumnezeu, cuvânt pe care mă rog lui Dumnezeu să-l facă viu și lucrător în viața noastră. Amin. La revedere pe data viitoare.